Salutare, prieteni! Ia să vedem. L-avem aici pe Samuraiul Duck. Să trăiești. Ce faci? Ești ok? Da? Ce se întâmplă acum? Zice că s-a respins. S-a respins? Doamne, ce... Nu se poate așa ceva. S-a respins, prieteni. O veste proastă de la Samuraiul Duck. Suntem legitimați, că am fost și noi aici la înalta curte de casație și justiție. E ok? M-ați găsit acolo? Da, e ok, sunteți în regulă. Da? Deci n-am primit amendă. Jandarmeria ar trebui să fie cu poporul român, dar ce să facem? Uitați, ne legitimează aici. Domnii, dar nicio problemă, astea sunt regulile. Trăim în România și ăsta ne ocupă tot timpul. Deci n-am primit amendă, ca să stăm liniștiți, nu? Nu, domnule. Nici n-aveam de ce, pentru că nu. Eram și noi în zonă. Hai România, Călin Georgescu, președinte, prieten. Restul am făcut noi. La arhivă. Nu știu de aici. Dacă sunteți din București, scrieți, vă aduceți aici la arhiv. Atât. Nu mai trimiteți prin poștă, nu prin mine. Că sunteți din București, nu din Iași. Și rost are să... Sănătate. Gabriel Ilășoaia, președintele Asociației Apărătorii Dreptului Credinței, asociația care împreună cu Asociația Culturală Cealaltă Românie sunt reclamanți în dosarul 45 pe 2025, unde cerem în alte curți de casație și justiție să oblige Curtea Constituțională să-și completeze hotărârea din 6 decembrie 2024 prin care au anulat alegerile. Dacă le-au anulat, așa ilegale cum le-au anulat, trebuiau să menționeze că în a doua duminică după anulare să se reia turul 2 cu competitorii care au rămas în cursă, ceea ce nu sunt. Asta vom cere noi și vom obține acest lucru. Da, mulțumesc. Da, sănătate. Sănătate. Doamna prieteni. Mulțumim pentru inițiativă și asta e. Acestea fiind spuse, prieteni, vă doresc sănătate, libertate, pace pe pământ și hai România, Călin Georgescu, președinte. O să vă filmez înainte. Nu mă filmați, că am emoții. Bine, Răuna. Oricum mi-a părut bine. Mi-a părut bine. Suntem o mână de oameni, tu stimați. Gabriela Stănescu, din ce zonă veți? Sectorul 3 de București. Unde Bucureștiul doarme. Bucureștiul doarme, e vizibil peste tot, dar ziceam că o să vină valul să ne ia pe toți. În momentul în care ne ia pe toți, se trezesc cei care dorm în case, care au bani, care au mașini, care sunt în vacanțe și astea nu ia valul și pe ei din patru, să-i strungine. Doamne ajută să vină turul 2, că asta și pentru toți. Să vină turul 2, da, să vină, dar trebuie să-l aducă și românii pe turul 2. Să ieșim cu toții acum, măcar și pe 17, și pe 4, că sunt alegerile fricinoase. Da. Sănătate. Nu este. Acestea fiind spuse, vă dorim sănătate, libertate și pace pe pământ, prieteni. Călin Georgescu, președintele României. Călin Georgescu, președinte. Vine la Ambasada Americii, prieteni. Merge și la Ambasada Americii. Cerem ajutor americanilor, că n-avem încotro. La 2 noaptea se lucrează cu macaraua. Ia uitați, muncitorii ăștia cred că sunt străini, adică sigur sunt străini. Nu știu dacă se văd pe cameră. Ia uitați, macaraua, nu știu de ce se mișcă macaraua. Deci lucrează la 2 noaptea, prieteni. Aici la birouri. Ia uitați, bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Ia uitați-l, prieteni, pe Constantin Brâncuș. Ia uitați cum se vede. Ia să vedem cine e aici, prieteni. Ia veniți încoa. Hai, spuneți repede cine e, că eu știu cine e. Eu știu cine e. Ștefan Lucian. Un pictor, prieteni. Ce avem aici? Ce avem aici? Nu mai știu cine e, prieten, că i-au furat numele. Aici avem pe
O, Nicolae Grigorescu, pictor. Deci am ajuns la pictor, prieteni. Mamă, deci e plin de scriitori, de pictori, de domnitori. Aici avem pe Marin Preda, scriitor, prieteni. Deci aici avem strada de alea scriitorilor. Avem pe Nikita Stănescu. Și aici pe cine spuneți, pe Emil Cioran, filozof. Ăsta e filozof, prieteni. Dați așa. Dați așa că nu e așa. Aici nu știu, prieteni, că nu mai scrie. Deci chiar nu mai știu. Dar aici Mircea Eliade, prieten, scriitor. 100%. L-am recunoscut. Aici nu mai știu cine, nu-mi dau seama. Aici îl avem pe George Călinescu, critic literar, prieteni. Ce avem pe aici? Ia să vedem. Nu știu cine e. Aici nu știu cine e. Dați așa, prieteni. Ce avem pe aici? Nu știu cine e. Avem aici un poet, Tristan. Avem pe Tudor Arghezi, poet, prieteni. Ia să vedeți aici. Avem pe Lucian Blaga, Nicolae Iorga, om politic, Petru Maior, filozof, istoric, Spiru Haret, prieteni. Ia să vedem și pe Mihai Eminescu. Ia să vedem care e Mihai Eminescu aici. Nu, uite aici e Mihai Eminescu, prieteni. Deci Mihai Eminescu. Și aici George Coșbuc. Bă, voi vreți să fiți în fruntea țării? Vedea-v-aș cu brățări la mână. Pe amândoi vedea-v-aș la jilava cu voi. Voi vreți în fruntea țării niște ciurucuri. Vai de capul vostru. Din limba română nu știți bine și vreți să fiți în fruntea țării. Călin Georgescu președinte. Călin Georgescu președinte României și George Simion prim-ministru. Nu plecăm, nu plecăm, nu plecăm acasă până nu vom câștiga libertatea noastră. Vrem turul 2 înapoi. Venim peste voi. Uitați, prieteni, l-au rupt pe Simion. Aici, la Tineretului. Javrele astea. La asta nu știu pe la vine. La oricum n-a nicio șansă. Votați Simion, prieteni. Cristiane, băi, Cristiane, bă, dar tu tot timpul faci cumpărături, mă. Da, mă, da. Trebuie să mă aprovizionez, da? Acum de sucuri, de apă. O să te faci mare, băi, Cristiane, băi. Totul free. Free game. Free, a? Înseamnă că te cunoaște lumea aici, a? Da, deci totul e free game. Nice. Înseamnă că ești un om important aici. Bun. Și invers, ca o căpiară. Bun, mă. S-a văzut? Bravo.